Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm un joc numit Content Warning și suntem aici cu Gami. Bună. Why are you running? Why are you... Și cu Mascatul. Suntem toți aici. Ne jucăm acest joc pentru că ne-am părăsit de Little Company și e cam același lucru. Cine filmează? Cine filmează? Eu. Aoleu, să rupe familia. Hai băieți, hai. Hai să vedem, hai să vedem, ia. Ma. Ce urât ești? Nu mai intra pe mine, băga mea și... N-am frate autist, doar ți se pare, nu se legă ce crezi. Da, aia zic, efectiv. Schibidi toile. Marian, unde ești? Marian! Marian, ia pupă-mă, ia pupă-mă. Ce frumos. Ia. Oh, shit, oh. Aoleu. Bă, lasă-mi și mie! Avion, tata. Mamă, ce te ia în brațe, bă. Mă încoate tata de băiat. Ce se aude, bro? Mamaie. Bă, veniți încoace, băi! Băi, veniți încoace. Ce l-a găsit? Am găsit pistol de ăsta aruncător. Ah! What? Ce e asta? Stăpu mamaie! Hai! Ua! Șarpe! Ce șarpe-o? Ce e ăla? Bă, aoleu. Șarpili! Bă, ăsta ce face? Că n-am... Ăsta ce face? Că n-am văzut... Au! Tu gramate! E clar. Ok, e și păjanjen. Mor! Coaie, mor! Mariane, lasă-mă, trăiți arție. Ce e pe aici? Mă, uite-l pe ăsta. Bă, pe unde sunteți? Păi, unde sunteți? Am murit, băi, că ați murit. Aici. Mă, uite-l pe ăsta. Uite-l pe ăsta, îl urmărește toată familia. Bă, ați murit? Mai leu! Au! Băi. Bă, la unde e? Eu mor! Bă, unde ați plecat? Unde ați plecat, Vere? Eu mor dacă mă mai lovești ceva. Mor, o să mor, nu pot. Fugi, aleargă. Hai mă, fugi. Oh shit. Oh fuck. Oh nu. Ma! Ma, coaie, bafula! Opa! Gami? Ha, de ce am rămas eu singur? Tirați-ai dracu! Da, mi-a dat și creș, nu era creș. Tu-ți gura mătii! Ce proste! Ce proste! Ăsta mai știe să iasă? Părul și șarpili acum. Unde dracu am venit? Haide bă, fă stamina în gâtul mătii. Mariane, pleacă dracu, lasă-mă în pace, m-am supărat pe tine. Mariane, pleacă, nu mai urmări. De unde mă auzi? Mariane, pleacă dracu, lasă-mă în pace. Păi nu știi că atunci când mori poți să vorbești Mariane, pleacă. între ei? Ah, nu știam, bă, eu cream că e ca la Little Company. Păi Little Company la fel, ăștia mor să poți să vorbească între ei. Ah, tu ai murit! Da! Ce prost ești. Cam mă, da. Eu cu magică-s curajos, asta ca pe mine jumate. Iar tu, gâtul mătii. Unde dracu am venit, mă, nene? Mariane. Marian! Telefonul meu. De ce nu pot să fac? De ce? Nu uita după mine, mami. Trebuie să facă stânga, nu acolo. Ua! Ciobolan, ce dracu e ăla?
Bă, vii după mine și tu acum, bă, dar aveți ceva cu mine, dar ce v-am făcut, mă, mâncava aici? Ce supărat. Am văzut ce faci sus acolo. Care ești acolo sus? Alergă! Doamne, coi, cum face? E emoționat. A luat și camera bine! Păi e băiat deștept. Și acum bateria ceva pe sus. Bravo, mascatul, bravo, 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 mascatul, bravo, mascatul, bravo, Aplauze, da. bravo, mascatul, bravo, bravo, mascatul. Bă, cumva am reușit să mă întorc, dar nu știu cum. Știi cum să dai drop? Da, opa. Da. Mi-a prins nicio... Da. Mi-a prins... Cam. M-a cam prins aici. Aplauz. Bă, unde dracu a dispărut ăsta? Mi-a dat crash în pula mea. Dă-mi invite. Așa, bă, gata. Căcios. Salut și bine m-a găsit la nou. Bine, hai scoate-mă. Celor restart. Deci mi-a dat crash și a trebuit să mai așteptăm un pic. Hai. Hai că filmez eu. Nu ia video, bine, dar nu ia video, vere. Ni. Răzvane? Că nu știu ce-o parte. Nu știu ce-o parte. Logică bug. Ce cârie? Marian? Vedeți dacă e Marian. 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 Voi auzeați cârâitul ăla? Ce cărit, mă? Cârâia ceva, făcea câr. Da, nu știu, și nu am auzit. Nu știu, bro. Cred că ăsta e impostorul, că tot crâncă de la ceva. Nu mai mânca grasul. Noi facem aici content pe content ordine și tu mănânci ca gras. Mâncăciosul pulii, mănânci din ora în oră. Salut, abonații mei falși. Astăzi vom merge într-un dungeon foarte periculos și o să ne sugem pula reciproc. M-a picat în picioare! Ok, nu mai băiatul ăla. Are rost să-mi dau drop acolo? Ne. Eu sunt Sigma și rămân singur. Văd acolo în distanță ceva albastru, ia că mă duc singur. Abatu, yehe, cristale, cristale, hehe. Oh shit. Ce e? Lasă-mă! Bă, m-am lăsat singur, ce bulanci, bă. Nu, lasă-mă! Lasă-mă! Sau unde, mami? Lasă-mă! Lasă-mă! Iuzi! Lasă-mă! Lasă-mă! Nu, Gami! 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 The fuck? Coaie, what? De ce, doamne, ce m-am speriat, tu-ți rasa mătii? Era să fac stop obiect. Hai la el, să ca și cu el. Da, s-a dus bateria. Mascatul! Gami, mascatul, mascatul, Gami, mascatul, Gami, Gami, mascatul, mascatul, Gami. Ok. Ăla-i mort. Marian. Răzvan! Răzvan! Aoleu, ce prost. Ăla a scăpat, doamne. Iară cârie. Bă! Gami! De dracu ai dispărut, bă, vere și tu. Gami! Nu știu dracu, cârie, ba pula mea. Nu. Ce slabe băiatul ăsta, aută-l. Mă pizda, mătii. Bă, ce dracu rămân vere mereu? Bă, vino încoa, de ce dracu, unde dracu ai fugit?
Păi am fugit că am vrut. Vine că e de la cu... E mașină de-aia cu Mari. urechi de-aia mari. Urechi. Mașină de-aia... Ce, mă? Zici că e... Marian! Uite, o să. Bă, e de la motru, de la cu... Zici de la, de rotește. Cum dracu se numește, bă? Cum face măta prăjituri de să rotește de alea? What? Care, mă? Știi când face măta prăjituri? Da. Știi când face măta prăjituri? Cu Știi făcăleți? că amestecă cu ceva. Cu... Nu cu făcăleți. Mixer. Ăla așa. Doamne, ce prost ești. Nu știam cum se numește. Dar nu de ce facem parcurs pe aici. Uite-l! Hai să fugim, că vin ăștia doi. Ești pe rasa lor. Bă, bă, mi-aș pula în rasa mea. Uite cât sunt coaie. Bă, dracu am ajuns coaie. Cum dracu am ajuns aici? Mai ai radio? Nu, că n-am rămas fără baterie. Păi puteai să-l încarci, vere. L-am aruncat. Hai să mergem, că asta mai are 6% film. Da, nu știu, l-am aruncat, dar gen a căzut pe aici, pe jos. Dă-l dracu. Oricum era mișto. Oricum hai să mergem, că cam rămân fără oxigen. Ăsta oricum nu mai are film, nu mai avem ce să filmăm, deci hai să mergem. Bă, dar dacă ai fi fost cu mine cu aia, să fi văzut cum se vede la mine că a murit Răzvan, deci era atârnat cumva de perete. Păi da, mă, știu că l-a luat pe sus, am văzut că am luat camera. L-a luat pe sus de ăla din perete, nu mai se uită. Urât ești să mă bată tata. Filmează-l, filmează-l pentru content. Au, mascatul. Au. Băga mea și pula. Back to square one. Fuck this shit, I'm out. Păi... Stai că vii și eu! Hai, Cuțu. Stai că nu mai am stamina. Hai să o luăm așa ușor ca să stai așa, băi, Cuțu. Hai să luăm așa ușor, să ne păstrăm cu stamina, știi? În caz de orice să vedem să fugim. Bine, dar hai mai repede că o să murim, că nu mai avem oxigen. Și eu vezi că mai am foarte puțină viață. Mai am foarte puțin. Adică orice căcat mă moară acum. Bă, eu cred că ăla dacă nu aprindem lanternele nu ne vede. Ba, te vede. Te vede? Da. Nu știu, că eu am pus lanterna și ne-a văzut, atunci ne-a văzut. Hai că parcă prin stânga am venit. Șșii, fă liniște. Am dat de el. Ba, pula, în rasta ta. Dai că mi-a stamina. Ua! Da, nu știu dacă mascatul moare sau nu. Ce se aude? Ok. E ceva nuclear, nu-mi place ideea. De unde dracu am venit? Ah, uite de aici. Oh, nu. Bă, de aici am venit eu. Abatu, yehe, cristale. Oh, nu. Oh, nu. Bă, mascatul. Ce dracu e asta, coaie? Mascatul. Oh, l-a luat aia. Cred că da. Vrei să om. Mascatul. Vino. Fugi. Nu mai știu pe unde am venit. Nici eu. Nu știu că pe mine m-a luat o gelatinoasă de aia. Rămânem fără oxigen, so that's bad. Uite. Da, nu știu, n-am timp să mă întorc, mai am puțină viață și puțin oxigen. Close the door, idiotule. Hopa, grasule! Hai să vedem dacă ne randează. Da, sper că o ia acum, că dacă nu mă piși pe piel de video. Că dacă nu Ba, a fost... mă piși pe piel. Super! Gata. L-am luat eu. Veniți, așezați-vă. Pe ce s-a dus 70% că i-am luat pe 30? Pe ce s-a dus 70% din film? Stai în gură că am luat-o cu 30% și mai trebuie să fac content. Da, ești așa, bă. Deci nu o să mai rămân în camera Ești pedepsit, nu mai ai nevoie. Și că eram un copil de la mic că se neacă la piscină. Bă, cine-s foră atâta? Mascatul face mai rău când doarme, doar că nu știe. Sigma! Zici că e avion să-mi va... Ce ne cumpărăm, frate? Sigma boy. Sigma boy.
În căutarea lui Marian, filmarea 2. Băi, eu n-am flashlight. Eu mă duc primul că n-am flashlight. Îți dau eu flashlight dacă vrei. Dă mie flashlight. Da, am filmat, da, filmați, doamne, luminat. Hai să sărim. 3, nu, du-te tu primul, mascatul. 3, 2, 1, dă-l, lasă-l acolo. Opa, în spatele tău, spatele tău, spatele tău. Au! Mâncați aici și gura! Da! Doamne, ce prost. Ce prost, ce prost. Ce proști. Au! Au, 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 au! Băga-mi și pula, hai sus! Și că spatele tău! Băga-mi și Băi, tu microfonul, tu să s-aude mai tare, știi? Nu, te auzi încet, nu știu. Tu te auzi încet. Nu, microfonul, gen, că pun microfonul lângă tine sau așa, s-aude? Ăla de ce urlă sus? Abatu, abatu, nu, iarăși mori. Nu te duce la cristale. Răzvan! Dacă aș fi Răzvan, nu m-aș ascunde. Nu te duce la abatu. Nu vreau la abatu. Nu, nu te duce la abatu. Eu cred că e mort. Nu te duce la abatu. Nu, nu te duce la abatu. Bă, unde sunteți, bă? Marco, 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 Marco. Ah, si mi-a bols, si mi-a bols, si mi-a bols. Si mi-a bols. Pula, pula, pula. Ce-ați făcut, bă? Bine, tu? Am căzut, Bă, am zis îmi eu, place cum ne-am aruncat toți. Da, Ce? da. Îmi place cum ne-am aruncat toți. Da, tu te-ai aruncat sigur. Unde-i bă ăla, că vreau să iau un interviu? Ah, uite încă un microfon. Aia zic. Ia, luați-l. Ah, hai că le iau eu. Ia, arătă-l. Ia. Hai să ne batem. Opa. În gard. Hai să-l găsim pe Marian, să-l luăm interviu. Păi da, exact, hai să luăm un interviu. Cu 2 microfoane. Bă, Marian cumva semnă cu Georgescu, bă. Da, bro. Așa că poate ne dau copii străini. Bă, acum se refac în alegerile, deci probabil Marian are o șansă. Da, exact. Bă, eu zic să-l votăm pe SpongeBob. Oh, hai că-i luăm ăsta interviu. Scoate-l în antrenă, scoate-l în antrenă. Bună ziua, ce vezi despre... Aoleu, aoleu, am căzut. Ok, am căzut, am căzut, am căzut. Unde ești? Ce dracu sunt? Sigma, Sigma Boys, Sigma Boys. Sigma Balls, Sigma Balls. Ah, salut. Unde e Sigma Balls 3? Unde e Gami? Uite-l. Ah, uite-l. Bă, Gami, hai vino. Stai un pic, am aruncat microfonul din greșeală. Bună seara București, bună seara România. Astăzi suntem într-o peșteră abandonată și o să ne întâlnim cu Marian și cu Bila Fermecat. Ați auzit bine, noul candidat pentru președinția României va fi domnul Bila și o să luăm un interviu chiar astăzi. Salut! Nu, Bila, nu din nou. Filmează! Vino! Domnule Bila, vreți să candidați pentru președinție în România? Cum vă simțiți? Cum vă simțiți? Cum vreți să faceți România mai bună? Cum vreți să faceți România mai bună? Ce părere aveți despre Georgescu? Ce părere aveți despre Călin Georgescu? Cel care a fost dat la... Ce pro... Deschide ușa creștine. Deschide ușa creștine. Deschide ușa creștine. Deschide în gâtul măticușa. Ești handicapat, nu te-o deschis singur? Domnule Bila, te rog frumos să... Băi, puțo, Domnule Bila, vino. Nu vrea să dai interviu. Domnule Bila, ce părere aveți despre noile electorale, noile alegeri prezidențiale? Domnule Bila, nu mai fiți agresiv, vă rog. mai am film, Ce nu părere mai am aveți despre film, legionari? Ce părere aveți despre legionari? Fii atent că-l prind pe ăsta, nu știu. Mor. Nu pot să cred că am murit la fel. Nu, te rog, ajutați-mă. Gami. Știu că mă auzi, Gami. Te rog. Ajută-mă, Gami. Gami. Aoleu, mă atacă altul. Gami, te rog, ajută-mă.
Mascatul, te rog, mascatul. Oricine, vă rog, ajutați-mă. Lasă-mă în pace, lasă-mă în pace, Prost! Tu se lasa, mătii! Nu-i bă, nu Ați murit toți? Ce? Ați murit toți? Cum adică? Și tu voi ați murit? Coai, ați murit toți! Coai. Când ați murit? Păi, pe mine m-a omorât, pe mascatul l-a omorât un șorbolan de ăsta de se face invizibil și pe mine la fel, eu încercam să ajung acasă, dar n-am apucat, Și cum a m-a murit? omorât pe drum. Am murit cum am murit atunci, prima oară. Sabatu, cristale, cristale. Oh shit. Ce e? Bă, băieți, ce ne jucăm acum? Eurotrack. Bine, vă așteptăm în următorul episod cu Eurotrack. Ne vedem data viitoare.